Sugar Ray Robinson a fost un american considerat de mulți specialiști drept cel mai mare boxer al tuturor timpurilor. A avut o copilărie tristă, iar la 9 ani a abandonat școala și s-a orientat către box, deși aspira la un alt drum în viață. Avea însă să fie cea mai bună alegere posibilă. Parcursul amator l-a încheiat neînvins cu 85 de victorii, lucru care prevestea succesul ulterior. În 1940 a făcut debutul la profesioniști, iar până în 1946 avea deja un record incredibil de 73 de victorii și o singură înfrângere la categoria semi-mijlocie. Cu toate astea, n-a avut șansa să lupte pentru titlul mondial, deoarece a refuzat să colaboreze cu mafia care controla boxul la acea vreme. Într-un final, în 1946, a disputat meciul pentru centură împotriva lui Tommy Bell. Deși a fost pus odată la podea, Robinson a reușit să se ridice și să câștige meciul la decizie. Pe 14 februarie 1951 a avut loc un alt meci memorabil care a rămas în istorie drept masacrul de Sfântul Valentin. Robinson a urcat în categorie pentru a-l înfrunta pe La Mota în meciul pentru centură. Acesta și-a zdrobit adversarul timp de 10 runde și a câștigat titlul mondial prin knockout tehnic. După o carieră încununată cu succes, cu 174 de victorii în 201 meciuri disputate la 4 categorii diferite, Robinson și-a anunțat retragerea în 1965. În 1989, la vârsta de 67 de ani, avea să-și găsească sfârșitul. A murit la Los Angeles suferind de Alzheimer și diabet, însă cu siguranță nimeni nu-l va uita vreodată.